Bun venit la German for Free! Dacă tot am vorbit despre familie în lecțiile trecute, hai să vedem cum ne exprimăm felicitările în diferite situații de viață. Gratulieren auf Deutsch. Wann sagt man was? Când spunem ce? Die Hochzeit. Nunta. Herzlichen Glückwunsch zu eurer Hochzeit. Felicitări pentru nunta voastră. Beste Wünsche für die gemeinsame Zukunft. Cele mai bune urări pentru viitorul vostru împreună. Să vedem cuvintele mai îndeaproape. Herzlichen vine de la Herz, care înseamnă inimă. Deci, herzlich, din inimă. Glück înseamnă noroc. Wunsch, dorință. Așadar, Glückwunsch, vă dorim noroc. Zur Hochzeit. La fel, beste, cele mai bune, wünsche, dorință sau urări, pentru gemeinsam, gemeinsam, împreună, și Zukunft înseamnă viitor. Altă ocazie este die Geburt, nașterea. Zur Geburt eurer Tochter oder eurem Sohn gratulieren wir von ganzem Herzen. Cu ocazia nașterii fiicei voastre sau fiului vostru, vă felicităm din întreaga inimă. Von ganzem Herzen. Alles Gute für euch und eure kleine Tochter. Toate cele bune pentru voi și micuța voastră fiică. Sau, la fel, putem găsi o felicitare de genul Herzlichen Glückwunsch zum Nachwuchs. Nachwuchs înseamnă urmaș sau progenitură. Așadar, felicitări pentru urmașul vostru. Probabil deja îl cunoașteți. Der Geburtstag, ziua de naștere. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Înseamnă la mulți ani, pe scurt, tradus motamo, vă urăm din inimă noroc cu ocazia zilei de naștere. Pe această mini-carte poștală putem vedea Liebe, iubire, Freude, bucurie, Erfolg, succes, Erholung, relaxare, Gesundheit, sănătate și Glück, noroc. O altă variantă de a ura cuiva la mulți ani este Alles Gute zum Geburtstag. Toate cele bune cu ocazia zilei de naștere. Există însă și cazul nefericit când trebuie să ne exprimăm condoleanțele, das Beileid. În acest caz vom spune mein herzliches Beileid sau mein aufrichtiges Beileid zu deinem schmerzlichen Verlust. Mein aufrichtiges Beileid. Condoleanțele mele sincere pentru pierderea ta dureroasă. Verlust este pierdere, Schmerz, durere, schmerzlich, dureros. Să revenim la lucruri mai frumoase. Wir gratulieren zur bestandenen Prüfung. Felicitări pentru examenul luat. Du hast es geschafft. Herzlichen Glückwunsch zur bestandenen Prüfung. Și bineînțeles, cu ocazia sărbătorilor, die Feier, sărbătoare, putem să urăm frohe Feiertage sau frohe Festtage, sărbători fericite. De Paște urăm frohe Ostern, de Crăciun, frohe Weihnachten. De Anul Nou, prosit Neujahr sau einen guten Rutsch ins neue Jahr, un fel de alunecare ușoară în Anul Nou. Ein glückliches neues Jahr, un an nou fericit. Și atunci când ciocnim, zum Wohl sau Prost. Sper că v-a plăcut lecția. Ne vedem săptămâna viitoare. La revedere! Tschüss! Auf Wiedersehen! Mach's gut!